13 decembrie 2023 a fost ultima zi ever în care a avut loc un meci din grupele UEFA Champions League. Iar astăzi, în 2024, mai exact pe 4 martie, a fost anunțat oficial noul format UEFA Champions League. Și bineînțeles, întrebarea se pune: ce este acest format, ce schimbă, ce aduce nou, ce nu aduce nou, cum va afecta fotbalul, iar noi astăzi asta vom face, vom afla ce înseamnă acest nou format UEFA Champions League. Dar în primul și în primul rând, nu uitați de like, subscribe și comentariu, pentru că mă ajută pe mine foarte, foarte mult, la fel și canalul, iar noi, hai să dăm drumul la Let's Go! Dar înainte să începem să vorbim puțin mai liber, dacă pot să-i spun așa, și să-mi spun și o părere despre acest nou format, hai să vedem care este de fapt acest format. Am spus format de 425 de milioane de ori. Format în sus, format în jos, la stânga și la dreapta. Suntem aici pe Twitter, pe X, mă rog, cum l-a reformulat sau a refăcut Elon Musk. Am căutat rapid o imagine, irelevant contul și cine a postat-o, ca să vedem care este formatul UEFA Champions League. Și avem în felul următor. Vedem din start că se va renunța la formatul grupelor. Nu vor mai fi grupe, se va trece de la formatul grupelor de 32 de echipe la un format pe o singură grupă, tip campionat, cu 36 de echipe. Oarecum asemănător cu ce se vrea la Superliga Europei. Aceste 36 de echipe vor avea 8 oponenți diferiți și vor juca 4 meciuri acasă, 4 meciuri în deplasare. Deci din start sunt mai multe meciuri, pentru că în formatul de 32 de grupe sunt doar 6 meciuri, aici vor fi 8 meciuri. Echipele care vor termina de la locul 1 până la locul 8 se vor califica direct în 16-mi, iar echipele de la 9 la 24 vor juca un fel de play-off între ele care să determine următoarele 8, ca să fie complete 16-mile, iar echipele de la 25 la 36 vor fi eliminate complet din Champions League. Adică nu va mai fi cum este acum în grupe, locul al 3-lea să meargă în Europa League, nu mai există, nu mai merg din Champions League în Europa League, din Europa League în Conference League, nu mai există. Deci, recapitulăm, în locul de 32 avem 36, nu mai sunt grupe, avem o singură grupă mare tip campionat. De la locul 1 la locul 8 se merge în 16 direct, de la locul 9 la locul 24 se vor juca un fel de play-off între echipe ca să determine următoarele 8 care merg în 16, iar locurile 25 și 36 eliminate automat complet din toate competițiile UEFA, începând cu sezonul 2024-2025. Și cam ăsta este formatul pe care cei de la UEFA l-au propus oficial și l-au aprobat începând cu sezonul 2024-2025. Poate pentru unii pare cunoscut pentru că acest format, apropo fun fact, dacă vă jucați FM24, adică Football Manager 24, cred că și de la versiunile puțin mai vechi este acest sistem implementat, puteți să vedeți în realitate cum funcționează acest sistem, pentru că cei de la FM24, FM23 și așa mai departe s-au gândit să bage acest sistem în joc. Deci dacă vreți să vedeți dinainte să înceapă cu adevărat acest sistem, să vedeți cum funcționează, puteți să vă jucați. Iar dacă e să mă întrebați pe mine, sincer să vă spun, nu mi se pare o idee bună această schimbare. Acum înțeleg că poate unii dintre voi să spuneți: da, domnule, dar devine monoton și două grupe în fiecare an și lumea se plictisește, fotbalul trebuie să evolueze. Dar este o mare, mare ipocrizie, pentru că UEFA nu este de acord cu formatul Superligii Europei, care este foarte asemănător cu ce propune acum în 2024. N-are absolut niciun sens. De ce să schimbi ceva care funcționează? N-are niciun sens. De ce, dacă ai o afacere, dăm un exemplu, dacă ai o afacere care face 1 miliard de euro, de ce să schimbi formatul afacerii pentru ceva cu totul nou care nu ai o siguranță că va funcționa? Acum probabil o să spuneți: mă, du-te mă dracului de prost, că tu ești cel mai mare hater, nu-ți faci absolut nimic, dar eu personal nu văd beneficiul acestui nou format, pentru că sunt mai multe meciuri, jucătorii vor fi foarte, foarte încărcați, pentru că s-a schimbat și formatul FIFA al mondialului cluburilor, unde este din nou cu grupe și mai multe echipe și mai multe meciuri. Sunt turneele echipelor naționale, Nations League, amicale, Euro, calificări și așa mai departe. Aici sunt mai multe meciuri în Champions League, de la 6 au trecut la 8. Deci 2 meciuri în plus. Jucătorii nu pot să aibă, nu vor avea absolut deloc niciun fel de vacanță. Deci sunt șanse foarte, foarte mari ca acești jucători să se accidenteze. Deci spectacolul din start nu poate să fie garantat. Adică avem cel mai bun exemplu pe Pedri, care a avut în primul lui sezon, mi se pare, sau al doilea sezon la Barcelona, au jucat peste 70 de meciuri, poate mult mai mult de 70 de meciuri, au jucat 2 turnee ale echipelor naționale în aceeași vară. A avut vacanță o săptămână, până la momentul ăla nu a fost deloc accidentat, iar acum este accidentat pe bandă rulantă, se accidentează într-una pentru că corpul lui nu mai rezistă. Pentru că sunt foarte, foarte multe meciuri și un jucător nu poate să joace chiar atât de multe meciuri, e logic. Și bineînțeles, cum am spus și la Superliga, scopul acestui nou format pe care UEFA, bineînțeles că vrea să-l implementeze, este banul.
pentru că ei, având mai multe meciuri, să vând drepturile de televiziune altcumva și fac mai mulți bani. Asta s-a dorit de fapt de la început, să facă mult mai mulți bani, la fel și FIFA de a schimbat formatul mondialului cluburilor. Pe nimeni de la forurile astea superioare nu interesează de jucători, să iasă banul, domnule, și atât. Asta este important, să iasă bani. Acum, dacă e să dau o predicție, eu marele Baba Vanga de România, cred că dacă echipele care au spus că vor rămâne cu UEFA vor vedea că după implementarea acestui nou format oarecum scade în joc competiția și se vor muta la Superliga Europei, cred că la disperare cei de la UEFA vor reveni la formatul grupelor, pentru că, după părerea mea, din nou, grupele astea au devenit una cu competițiile UEFA, adică au devenit oarecum o tradiție ale acestor competiții. Știm cum funcționează, echipele până acum trăgeau la grupele Champions League, acum o să tragă la campionatul Champions League, n-are niciun sens. Vor fi și mai multe meciuri pentru jucători și pentru echipe, deci va fi o harababură totală, cred eu, pentru că vor fi foarte multe aglomerări, vor fi foarte multe amânări de meciuri, pentru că se vor suprapune, mai sunt și cupele, cum are Anglia, are 450.000 de cupe, plus campionat, plus naționale, plus Champions League care vine cu mai multe meciuri, Europa League, Conference League și așa mai departe, pentru că se va implementa, nu știu dacă am spus, se va implementa la fiecare competiție UEFA acest format, deci din start va fi o mare harababură, plus dacă se bagă și Superliga Europei, unele echipe vor fi cu Superliga, unele vor fi cu Champions League, vor fi cu... Schimbarea este bună, să nu mă înțelegeți greșit, schimbarea în fotbal este bună, schimbări care au cap și sunt gândite sunt foarte bine venite, dar în sensul ăsta să schimbi un format care nu are nicio logică, de ce schimba formatul, nu are niciun sens. Poate echipele alea de la 25 la 30 pur și simplu nu au șansă să meargă mai departe, să joace play-off, să se califice direct de pe locurile 1-8. În schimb, când erau grupe, aveau o șansă pentru că se băteau cu echipa de pe locul 4 la locul 3 și aveau o șansă că vor rămâne în continuare în competițiile UEFA și vor juca în continuare fotbalul european. Așa, după cele 8 meciuri jucate, pași la revedere, nu mai joacă niciunde. Deci, practic, dacă se califică o echipă, nu știu, ca Faro, Constanța sau FCSB de la din România, poate avea oarecum o șansă, oarecum mică, dar avea șansa aia să joace, să prindă locul 3 și să continue în Europa League. Acum, dacă au ajuns în acest campionat, această ligă de 36 de echipe, practic face act de prezență, se iau banii și la revedere, joacă pentru nimic, pentru că nu au absolut nicio șansă să ajungă la locurile mari. Vor interveni și departajările de goluri, de cartonașe, de meciuri directe și așa mai departe. Deci, după părerea mea, este o mare harababură, nu are absolut niciun sens, nu trebuia schimbat, pentru că nu ai de ce să schimbi ceva ce merge. Asta este principiul meu, de ce să schimbi ceva care funcționează. Dar, mă rog, poate ne surprind cei de la UEFA și acest format este formatul câștigător, formatul care va revoluționa tot sportul ăsta și așa mai departe. Acum nu știu cât de bine am explicat eu acest format, nu știu cât de bine am transmis mesajul pe care eu am vrut să-l transmit. Cu siguranță par cel mai mare hater al acestui sport. Sunt împotriva formatului Champions League, al formatului Super League, al competiției Super League. Sunt cel mai mare hater, dar nu au absolut niciun sens de ce să schimb ceva care merge. Habar n-am. Vă aștept și pe voi în comentarii, sper că m-am făcut înțeles, sper că am explicat cât de bine am putut, vorbesc cam repede, e ora... Am uitat la brățară ca să vă dați seama cât de prost sunt. E ora 3:30 dimineața, am filmat acest clip pentru că am tras Q-ul săptămâna asta, cred că o săptămână de când am mai postat. Am tras Q-ul, mă grăbesc să trag acest episod, să-l postez cât mai bine, cât mai repede pe canal, probabil m-am bâlbâit, asta este ce să facem. În scârtie și scaunul ăsta că poate da una îl sparg. Dar mă rog, astea fiind spuse, acesta este formatul nou UEFA Champions League care va fi implementat din 2024-2025. Cam așa se prezintă. Vă aștept și pe voi acolo în comentarii să vorbim mai pe larg, să continuăm discuția despre acest nou format, dacă vi se pare benefic sau nu, dacă este o schimbare bună pe care cei de la UEFA vor să o aducă fotbalului, iar clipul nostru se oprește chiar aici. Vă mulțumesc de vizionare, vă mulțumesc că m-ați ascultat, nu uitați de like, comentariu, subscribe, share și toate balivernele astea, iar noi ne vom vedea data viitoare când vom avea un experiment nou pe FC24. Pa!